cum funcționează toată administrația aceasta a pandemiei. Românii, oamenii în general, știu să-și poarte singuri de grijă. Nu trebuie să fie obligați la acte medicale, nu trebuie să fie opriți medicii în a prescrie ceea ce este necesar fiecărui pacient. Medicul știe mai bine decât câțiva funcționari, fie de la OMS, fie din minister. Sănătatea nu se face prin carantinare, se face prin o mulțime de alte măsuri care lipsesc, prin prevenție, prin informarea corectă a populației. Pe urmă, sunt încălcarea unor drepturi fundamentale în virtutea unei pandemii care este acoperită de o mulțime de, să le zicem, secrete. Drepturi fundamentale, cum ar fi drepturile religioase. Cei care merg la biserică știu că biserica le face bine. Sunt priviți ca niște neștiutori, dar ei știu mai bine despre biserică, cum e, ce este, decât cei care dau ordine. Ce cereți concret? Să ne spuneți câteva dintre indulgențe. În primul rând, oprirea stării de alertă și cu toate consecințele care sunt deduse din aceasta, care înseamnă, spre exemplu, învățământ față în față. Cine dorește să meargă să participe la învățământ față în față, să aibă dreptul să o facă, să aibă posibilitatea să o facă. Să fie lăsat sistemul medical și medicii să își trateze pacienții, să nu fie puși în pericol meseria lor dacă nu respectă anumite protocoale. Să fie libertate de circulație, să, cum spuneam, dreptul de a merge la biserică, de a își înmormânta oamenii așa cum doresc rudele. De asemenea, este important să fie ajutați oamenii să se vindece, nu să fie obligați să se vindece într-un anumit fel. Vaccinarea obligatorie este un nonsens. Dacă un vaccin este bun, va fi preluat de toată lumea sau de majoritatea oamenilor. Deci, renunțarea la legii vaccinării obligatorii. Asta e încă un element.